Bună, dragii mei! Vreau să vă dau astăzi o resursă pe care am descoperit-o și eu de curând, care funcționează foarte bine atunci când ai o situație din care vrei să ieși și nu știi cum. Funcționează foarte bine atunci când ai o dorință foarte veche, dar care nu reușești să împlinească. De ce anumite dorințe nu ni se îndeplinesc? Pentru că dorințele vin din ego. Ceea ce se îndeplinește cu adevărat în viața noastră este ceea ce vrem, nu ceea ce ne dorim. De cele mai multe ori însă, visurile noastre, dorințele noastre nu ne aparțin însă. Și atunci, ceea ce cerem, descoperim că în realitate nu corespunde cu ceea ce vrem noi cu adevărat în interiorul nostru. Și atunci când ceea ce ceri nu corespunde cu ceea ce vrei cu adevărat, nu are cum să se îndeplinească acea dorință. Așadar, haideți să vă dau o resursă care, chiar dacă acum în timpul conversației mele durează un pic mai mult, e doar pentru că vă dau și explicațiile aferente, dar după ce veți închide acest audio și veți aplica pe durata zilei tehnica care urmează să vă dau, recomandarea mea este să nu dureze mai mult de 1 minut odată și să nu o faceți mai mult de 5 ori într-o zi. Ok? Deci 5 minute maxim pe parcursul unei zile, dar 5 minute separate. Ok? Deci 1 minut odată, una, maxim 2 provocări. Vă recomand să lucrați pe maxim 1-2 provocări într-o sesiune, în acel minut. Ok? Și nu mai mult, repet, de 5 ori într-o zi. Nu e nevoie să faceți asta de mai multe zile la rând. Vă garantez eu că dacă lucrați, de exemplu, eu știu, pe 1-2 provocări maxim, în toate cele 5 sesiuni, până la sfârșitul zilei sau după a doua, a treia sesiune, deja veți avea răspunsurile pe care le căutați. Ce se întâmplă practic este să recunoaștem că nu vedem propriile noastre interese în rezolvarea acelei situații. Ok? De exemplu, nu știu, vreau să am nevoie de o sumă de bani ca să-mi achit datoriile. Ok? Recunosc că nu văd propriile interese în situația asta. Da? Adică eu nu vreau să mai ai de bani pentru mine, eu îi vreau pentru altcineva și atunci normal că eu nu pot primi acei bani. Așadar, începem minutul, să zicem așa, cu afirmația: nu îmi recunosc propriile interese în această situație. O putem repeta de 2-3 ori, cât simțiți voi până vă conectați la temă. Ok? Deci nu îmi recunosc propriile interese în această situație. Nu îmi recunosc propriile interese în această situație. Nu îmi recunosc propriile interese în această situație. După care închidem ochii și ceea ce urmează să facem este să ne dăm voie să primim răspunsurile și motivele care corespund voinței noastre. Mai exact, spunem așa: în această situație, ok, și vă gândiți la situația care vă macină, mi-ar plăcea să... Și dați-vă voie să vă vină în minte tot ceea ce v-ar plăcea să se întâmple în situația respectivă. Pot fi chestii care aparent nu corespund cu ea, pot fi chestii care aparent, nu știu, par imposibile, dați-vă voie să vină. Pentru că vin din voința voastră interioară, nu din dorințele altora. Ok? Și stați cu gândul la ele, vedeți ce gânduri vă trec prin minte, cât simțiți voi, mă rog, până vă trec toate. Repet, nu mai mult de 1 minut. Ok? La sfârșitul acestei afirmații,
repetați afirmația: nu-mi cunosc propriile interese în această situație. Așadar, sunt 3 pași. Începem cu nu-mi cunosc propriile interese în această situație. Continuăm cu în această situație mi-ar plăcea să și terminăm cu nu-mi cunosc propriile interese în această situație. Pentru că în momentul în care vă dați voi să recunoașteți că, într-adevăr, rezolvarea acelei situații nu corespunde cu interesele voastre, veți vedea că veți reuși să vă aflați propriile interese și atunci, evident că veți ști și ce pași să faceți pentru rezolvarea ei, pentru a obține ceea ce vă doriți, ceea ce vreți, de fapt nu ceea ce vă doriți, ceea ce vreți. Atenție, e diferență între ceea ce vrei și ceea ce îți dorești. Ceea ce vrei este al tău, din interiorul tău, și atunci când vrei ceva cu adevărat și îl vrei din toată inima și din toată ființa ta, se va îndeplini. Când doar îți dorești ceva, vine din ego, vine de regulă din exterior, ok? Și atunci ai foarte greu să obții acel lucru pentru că, evident, nu corespunde cu ceea ce vrei tu, cu ceea ce ți-i benefic ție. O faci ori pentru că, nu știu, așa e situația, ori că familia, ori că job-ul, ori diverse, ok? Cam atât pentru astăzi. Au fost așa un audio înregistrat pe moment. Mi-a venit ideea și am zis că hai să o împărtășesc cu voi pentru că da, nu se întâmplă ceea ce dorești, ci se întâmplă ceea ce vrei. Și atunci când ceva care îți dorești mult nu se întâmplă, înseamnă că nu îți dorești pentru motivul adevărat. Și nu uitați că visurile fericite se împlinesc și nu pentru că sunt visuri, ci pentru că sunt fericite. Vă pup și vă îmbrățișez. Pa, pa!